Vremea se schimbă radical în România. Meteorologii spun că ne așteaptă 3 zile răcoroase însoțite de ploaie. Mâine vremea va fi local călduroasă după amiază în regiunile sudice, în timp ce în restul zonelor valorile termice se vor situa în jurul celor normale, dar gradul de instabilitate atmosferică se va accentua treptat. Cerul va fi variabil cu înnorări temporar accentuate și perioade cu averse, descărcări electrice și intensificări de scurtă durată ale vântului. Ploile vor avea și caracter torențial, iar în intervale scurte de timp sau prin acumulare izolat, se vor înregistra cantități de apă mai însemnate. Temperaturile maxime vor fi cuprinse între 22 și 32 de grade. Vineri, instabilitatea atmosferică se va manifesta prin înnorări, averse ce vor avea și caracter torențial, descărcări electrice, intensificări de scurtă durată ale vântului și vijelii. Ploile vor fi mai intense și mai frecvente, îndeosebi în a doua parte a intervalului și mai ales prin acumulare, cantitățile de apă pe arii, în general restrânse, vor fi însemnate. Vineri, în regiunile intracarpatice, local în cele sud-vestice, precum și în zonele de deal și de munte, instabilitatea atmosferică temporar se va menține accentuată, iar valorile termice vor fi în marea lor majoritate mai coborâte decât cele normale datei. Instabilitatea atmosferică se va manifesta prin înnorări, averse și pe arii restrânse, descărcări electrice.